Vită. Ce faci, Vită? E scarpa mea ta. La Vită, am venit o orătură. Ce faci, tine? Ești bine? Cum i-ai ce mangi? I-ai bine să-i bași o nouă mine? Și tu e bine? Mine e bine. Toți bine sunt. Fițo, fete, nipot, toți bine. Voi siți bine toți aceia. Zai se otimate tuturor, ali civili. Zai se otimate.
Ce faci? Ești bine, picior de cum ai. E bine, se baixo no timing. Soca, tu sei. Perché ho frentinina. Scusi, che si sbini. Non vi vedi. Non sbavea data vreo. Și rătimatizat al zicu, al pandu, a tuturor, am vestiu, al lițazicu, și rătimate tuturor, Gheorghe, lița Gheorghe, a tuturor frăzat și rătimate. Tătere, aici ți-ți gritor e iată, îl cunoscuți?